Moment dramatic surprins de către camerele de supraveghere într-o stație de metrou. O femeie a leșinat și a căzut sub metroul aflat în mișcare. Ca prin minune, aceasta a supraviețuit impactului. Potrivit Observator News, incidentul a avut loc în stația de metrou Independence din Buenos Aires, Argentina. Femeia și-a pierdut echilibrul și a căzut sub metroul aflat în mișcare, care tocmai intrase în stație. Filmările o arată pe Candela devenind brusc, instabilă pe picioare, amețită și răsturnându-se înainte, chiar spre metroul care intra în stație. Martorii șocați au văzut-o pe femeie prăbușindu-se între două vagoane și cum dispare sub metrou. Nimeni nu mai credea că aceasta ar putea să fi supraviețuit impactului. Din fericire, Candela a fost scoasă în viață de pe șine după ce trenul s-a oprit. Argentinianca abia a putut să vadă imaginile cu ea fiind la un pas de moarte după ce a fost externată din spital. Am suferit o scădere bruscă a tensiunii arteriale și am leșinat. Am încercat să avertizez persoana din fața mea, dar nu mi-amintesc nimic altceva, nici măcar momentul în care m-am izbit de tren. Nu știu cum, de sunt încă în viață, încă încerc să dau un sens tuturor, a povestit Candela presei locale. Un martor al incidentului a spus: această fată a renăscut, este un miracol, așteptam trenul și deodată ea a căzut pe șină, în mod uimitor, a fost doar o sperietură.